copil, mă gândesc că ar avea o traumă. Acum nu mai e scuză, bă, BMW nu mai merge să analizeze Cine spune că nu banii aduc fericirea, greșește puțin, că tot în viața asta depinde de bani. Salut, eu sunt Andrei și astăzi filmăm alături de micuțul. L-am adus, adică am venit eu, de fapt, la București ca să filmăm ceva special, ceva ce ne-a atras să fim aici amândoi, și anume mașinile, dar și alte subiecte pe care le vom dezbate pe parcurs. Salut, micuțul! Salut, mă bucur foarte mult că ai venit să filmăm amândoi și ce să zic, îmi place mașina ta. Mulțumesc, mulțumesc! Să văd cum se comportă pe drum. Eu, din ce știu și din ce am văzut, este una dintre cele mai stabile mașini pe care am condus. Da? În sensul că atunci când iau curbele cu ea, nu se înclină absolut deloc. Super. E un model special, de asta am și ales-o. Aerodinamică. Da. Foarte bună. Da. Bun, deci mai pe scurt, mașinile și pasiunea pentru mașini le-a adus astăzi aici. Așa că o să dăm o tură și mai povestim și altele, între care și asta cu mașini. Păi știi ce să zic, că dacă mai vreți carvagor la mine pe canal, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. Și un share, pentru că, sincer să fiu, acum nu este așa greu să filmăm, că n-ai dat ready, ai dat absolut, asta e partea cea mai ușoară. E partea cea mai ușoară, dar partea grea vine la editare. Cu editatul, când stai câte 2-3 zile pe un clip, să ai să mișto. De unde e pasiunea asta pentru mașini? Păi, pasiunea asta pentru mașini o am de mic. Cred că de la vreo 4 ani. Wow! Da, pentru că tata avea un Orsit. Orsit? Wow! Da. Și, da, cum sunt și mașinile vechi, repari tot timpul la ele. Și când zici că repară, tu se mă șticar ceva. Exact. Așa, așa și mașinile vechi și mă luau cu el în spatele blocului. Adică mai mult vezi Daci sau alte mașini. Cred că a dispărut Orsitul, că eu nu am mai văzut Orsit. Eu vorbesc acum 22 de ani. Adică, de exemplu, uite, mai vezi cât un Trabant pe drum, mai vezi cât o Daci veche. Băi, am văzut un Trabant să pe șmecher care zilele ăsta prin București și mă miram, bă, da, mașina aia are 35 de ani cu tare, dar, bă, era ce pe mașina, nu știu. Bine să seama că aia, că tipul respectiv era un pasionat sau nu. Când ești pasionat de ceva, faci tot posibilul ca lucrul ăla să fie într-o stare cât mai bună, ca să te poți să te bucuri de el, știi? Da, și bine, pasiunea s-a plecat de la Orsitul ăsta, dar toată viața mea pe calculator m-am jucat jocuri video cu racing. Mi-am dus și volan. Foarte tare. Nu știu. Am văzut că ești pasionat de jocuri, așa, ești tot timpul pe live-uri, pe jocuri. Da, păi asta cumva este pasiunea mea și în jobul meu, adică altceva că nu pot să fac și sunt foarte mulțumit că mi-am găsit jobul ăsta. Nu m-am gândit niciodată că o să film și cineva să mă ajute cu donații sau cu, nu știu, vezi, oamenii au empatizat și oamenii se bucură când văd oameni ca tine care sunt atât de motivați să facă ceva în viață, adică să nu se mulțumească niciodată nu trebuie să dai înapoi, cum zice Dani Mocanu, nu dăm înapoi. Exact. Da. Trebuie să fii motivat să lupți, să obții ceea ce îți dorești în viață, pentru că despre asta e vorba. Da, uite, am făcut un vlog acum vreo 3 săptămâni, am pus pe YouTube, abonați mie știu. Tot primeam mesaje pe Instagram din toată lumea că dacă pe mine mă plănesc oamenii și internațional. Am primit mesaje, băi micule, dar zici și mie cum faci tu să fii așa happy, cum faci să ai energia asta bună, și am zis, bă, eu nu sunt așa, eu în sinea mea sunt un om trist, dar pe live-uri trebuie să dau energie, trebuie să dau un vibe bun, cum ar fi să stau așa pe live-uri. Da, dar energia pe care o dai, trebuie să înveți cumva să o iei și pentru tine, adică să fii și în realitate la fel de versătat, știi? Așa am încercat și asta încerc pentru că, uite, eu de 13 ani mă confrunt cu o depresie. Te-am urmărit, știu. De 13 ani am o depresie foarte urâtă. Dar încet am reușit să trec peste această depresie. E mare lucru să... Am fost la psiholog, trebuie să mă duc, dar asta e viața și am ajuns un loc cu oameni rău, că aici am vrut să ajung,
Uite, eu nu am prieteni în învățătoră, am decât o familie și atât. Bine, ceea ce ține de familia mea, nu-i bag la prieteni, pentru că e familie. Da, e mai presus decât o prietenie. Da, dar așa am decât de prieteni în viața mea. Mine, o familie, atât. Nu am prieteni. E cam greu în ziua de asta să ai prieteni, pentru că oamenii în principiu sunt cam pe Și interes. când am avut prieteni, m-au cam tras să-mi pierd. Și am zis, bă, hai să rarem puțin, că nu e ce trebuie. Eu am învățat în viața asta să nu mă bazez pe nimeni. Adică tot ce fac să depindă în mare parte de mine. Da, corect. Pentru că nu poți avea încredere în oricine. Oamenii sunt schimbători, oamenii te pot dezamăgi atunci când te aștepți cel mai puțin. Cam așa am fost și eu. Și Ți-ai pus încrederea în cine nu trebuie. foarte multă încredere și acum, din cauza asta, probabil sunt puțin mai respingător, dar conform mi-am dat seama să nu mai mă apropie atât de mult de fiecare om în parte. Da, sunt foarte mulți oameni care zic, micule, te-ai schimbat. Nu m-am schimbat, am evoluat. Și Din experiență învățăm cum să fim sau cum să nu fim. Am evoluat și trebuie să te duci să... Dacă stai tu pe loc toată viața ta și nu mai evoluezi absolut pe niciun plan, Rămâi stagnezi așa într-un punct. acolo și nu mai evoluezi și nu mai faci nimic cu viața ta. Asta spuneam, că te apreciezi, că faci eforturi ca să obții mai mult și că vrei mai mult de la viață, știi? Nu te limitezi la un singur lucru sau... Înțelegi? Uite, eu când m-am apucat de YouTube, m-am apucat așa dintr-o prostie la plezneală, ca să zic așa. Poate nu e neapărat o prostie, poate că în momentul ăsta ai simțit că trebuie să faci sau că îți place să faci. Așa am simțit, pentru că tot așa m-am apucat de YouTube, pentru că pur și simplu nu aveam cu cine să vorbesc în viața reală, nu aveam prieteni și am zis, bă, dacă tot nu pot să mă integrez într-un grup, hai mă frate să-mi deschid un canal de YouTube. Pe timpul acela urmăream foarte mult pe Rafael. Toate vlogurile, toate clipurile și mă uitam în comentarii la el. Și era comunitatea lui, vorbeau ce n-are legătură, era o chestie foarte șmecheră și pe tema asta am plecat. De asta mi-am deschis canalul ăsta. La început am avut vreo 4 sau 5 încercări, dar am lăsat din ceea ce fac. Deci, în primul an de YouTube am strâns 200 de abonați. 200 de abonați în primul an. Și te-ai demoralizat într-un punct, ai zis gata, nu din cauza vizualizărilor, din cauza hate-ului din comentarii. Să spun sincer, eu dacă aș avea, și am avut persoane care poate m-au criticat sau au dat cu hate în diverse domenii, nu doar în asta cu videourile și așa, eu nu îi bag în seamă. Nu îi bag în seamă pentru că nu am de ce. Păi nici acum, eu nu vreau să fie să-mi bag în seamă, dar la început nu știam de ce mă jurau oamenii, nu știam unde am greșit. Nici nu trebuie să înțelegi și nici nu trebuie să te gândești de ce oamenii fac asta, pentru că cine face așa ceva nu are o viață, se plictisește și aruncă cu hate în alte persoane. Pentru că persoanele respective poate duc o viață mai bună decât ei și atunci nu fac altceva decât să arunce Sau m-am gândit la o chestie, probabil oamenii își jură pe internet, prin comentarii, și te-și gândești, pentru că posibil mă gândesc că ar avea o traumă. Și asta, da, este o variantă. Mai sunt și oameni care sunt needucați, pur și simplu. Vorbim de o anumită categorie de oameni care sunt needucați. Și atunci nu ai ce așteptări să ai de la genul ăsta de oameni, știi? Nici n-ai cum să iei în seamă, în primul rând, pentru că nu are rost să te cobori la nivelul lor, știi? Tu trebuie să-ți vezi de ceea ce vrei tu să faci în viață. Dacă ți-ți place să faci un lucru, îl faci și nu ții cont de X sau de Y, că spune că nu e bine. Sau de ce faci asta, sau înțelegi? Corect. Uite că suntem tot în tema asta. Tu cum ai putea să definești succesul? Succesul? Pot să spun că am avut parte într-o oarecare măsură de el și știi cum mi-am dat seama de asta? Atunci când mi-am dat seama că fac ceea ce îmi place, în sensul că tund, am și timp liber, am și bani și nu simt că muncesc. Și mă consider oarecum, într-o oarecare măsură, fericit cu asta. Foarte tare. Pentru mine asta înseamnă succesul, să fiu fericit în viața de zi cu zi cu ceea ce fac și să fiu împăcat așa cu mine, că am
tot ce-mi doresc și fac ce-mi place. Nu știu, Dar pe scurt. știi cum aș defini eu succesul? Cum? Nu te-ai fi așteptat la asta niciodată în viața ta. Sunt curios. Fii atât. Deci, bine, trebuie și bani să te întreții, că Absolut, fără că- bani nu ajungi nicăieri, Da, mor cine de spune foame. că nu Da. banii aduc fericirea, Bine. greșește puțin, că Bine. tot în viața asta depinde de bani. Bine, nu putem să spunem că banii aduc fericirea, pentru că sunt foarte mulți oameni O cu bani întrețin. care, da, o întrețin, trăiești bine, dar sunt foarte mulți oameni cu bani grei, cu 60, 20.000 de euro, milioane de euro, care au depresie, frate. Da, dar aici Dar, banii nu știu câtă putere mai au să-i ajute, eu știi? zic că dacă mă ajută Dumnezeu să duc așa, tot restul vieții mele, cu banii pe care îi fac acum, e ok, pe partea financiară. Dar strict ce cred eu că definește succesul, nu sunt neapărat banii, nu sunt mașinile, nu sunt casele. Situația ta în sine, să fii tu împăcat cu Poți tine, să să ai- fii liniștit. Să ai o familie, să ai Pe lângă soție asta- lângă tine și un copil. Și asta, da. Da. Eu asta definesc eu succesul deja, că ne-ai pe toate astea, ești și mai fericit am. Da, adevărat și asta. Da. Bun, planuri, ce obiective ai pe anul ăsta, de exemplu? Ce ți-ai propus să realizezi sau nu știu? Realizările mele, Ce-ți dorești să realizezi pe anul ăsta sau ce ți-ai propus? în primul rând, aș vrea să-mi iau și eu apartamentul. Mersi. Unul cu 4 camere. Mă gândeam, la început, să-mi iau 3 camere. Și, bine, asta dinainte de pandemie, când erau imobiliarele foarte, foarte Da, ieftine. da, da, da. S-au Acum schimbat s-au și- scumpit de tot. Am văzut. Și când am făcut banii, mi-am dat seama, bă, stai că vreau mai mult. nu că vreau mai mult, m-am uitat dinainte și în apartament cu camere erau fix 50.000 de euro. Și era un apartament bun. Și acum unul cu 3 camere e 100 și ceva de mii de euro. Wow, wow. Și am făcut banii și am zis, bă, hai să mă uităm unde văd camere. Și chestia este că eu când eram puțin mai mic ca vârstă, eu aveam cumva un echilibru mai bun. Dar toată chestia asta, dacă nu făceam kinetoterapie la modul, acum fac acum hardcore, pentru că de vreo 10 ani de zile fac kinetoterapie cu o persoană foarte, foarte tare, pentru asta vreau să-i mulțumesc, mă ajută pe toate planurile. Super. Pe toate planurile. Deci, o oră de kinetoterapie e undeva pe 40-45 de minute. Eu stau 6 ore. 6 ore. Da. De câte ori pe săptămână? 3 ore. De 3 ori pe săptămână? De 3 ori, da. Mă ajută înțeles. foarte mult. Deci dacă de mâine, Doamne ferește, ar trebui să lucrez cu altcineva, Nu ți-ai dori. pe lângă asta, dar cred că nu își mai reușit să merg. Pentru că spațialitatea se accentuează Da, da. mereu. Pe timp ce îmbătrânești, te și mai tare. Și iau pastile, iau tot felul să mă scadă. Să ții cât de cât să în mă control. scadă, da, crește, Am înțeles. crește. Am probleme și cu mersul foarte greu. Și asta zic că dacă, Doamne ferește, ar trebui mâine să fac kinetop cu altcineva, 40 de minute ședința, ar fi horror pentru Da, mine. da. Horror. Vezi, contează foarte mult și persoana care e lângă tine, Da, să te susțină, să te ajute. Da, de ei vorbesc că sunt prietenii mei. Am înțeles. Dar de ei m-am luat așa tare pentru că mă ajută. De ce ți-am zis că sunt așa trist? Eu am, pe lângă depresia pe care o am și anxietate. Adică mi-e frică cumva să contactez oameni de mai mult de 2 ori. Să-i contactezi tu mai mult de 2 ori. Da, pentru că mă gândesc, bă, oare omul a zis doar da, dar cumva să
se scuze că nu vrea să filmeze cu mine, dar nu mai mă contactează la loc. Da, e doar Vezi, aici, în da, și depinde trebuie de- să mă scot, de asta trebuie să merg la psiholog, trebuie să îmi dau seama că oamenii cumva nu au ceva cu mine de personal, doar că nu au timp. Am înțeles. Dar așa îmi durează mie rotițele în cap. Da, sunt fel și fel de oameni care, na, Da. le știu pe ale lor. Eu sunt genul care nu țin cont de nimic. Dacă un om mi se pare că e în regulă și că e pe vibe-ul meu și așa, îmi place să fac lucruri cu el, știi? Adică nu, îmi place să-mi fac prieteni. Nu sunt arogant, ca să zic așa. Uite, acum ceva timp am întâlnit cu Shelly, am vorbit și a zis să îl contactez când am toate întrebările făcute pentru el, să-l contactez să... Când ești pregătit, practic, să Da, filmezi da, cu să el. filmăm. Da. I-am dat un mesaj, două mesaje, mi-a zis că nu poate acum are niște treabă. Am zis că mă contactează el și nu mai m-a contactat și eu am numărul lui, am toate astea, dar parcă la fel, nu vreau să deranjez. Da, La fel și cu, deranj. la fel și cu Colo. Omul a zis foarte frumos și respect Colo, dacă te uiți la asta ești tare, man, mersi frumos. Dar parcă nu vreau să mai deranjez încă o dată. La fel și cu Andy, că am filmat de 2 ori cu el. Tot respectul pentru Andy. Dacă nu era Andy să mă ajute cu vlogul ăsta, eu nu îmi luam apartament în fecii vestilor la mine. Vezi, deci câteodată e bine să expui anumite lucruri pentru că, uite, se pot întâmpla lucruri bune, știi? Da. La fel, când îmi iau apartamentul, vreau să chem să văd unde m-am mutat. Foarte tare, foarte Dar tare. la fel, chestia asta, băi, stai că deranjezi omul. Nu deranjezi pe nimeni, omule, decât... Da, Ăsta sunt eu. Uite, eu, de exemplu, când am fost atunci copilașii și am pus evenimentul public, în ideea că să mai participe și alți oameni care doresc să doneze pentru ei și așa, au fost oameni care scriau în comentarii că de ce trebuie să facă toate chestiile astea publice, că un bine se face în tăcere fără să fie în văzul lumii. Și am zis că ok, dacă eu vreau să fac binele ăsta fără să fie în văzul lumii, poate nu mai participau atât de mulți oameni și nu mai donau atât de mulți oameni. Și era totul mai limitat, știi? Dar din moment ce totul a fost public, au fost și alți oameni care au dorit să participe. Da. Deci acum vreo 3 ani de zile am făcut un gest caritabil și am donat 1700 de lei la o familie săracă. Aveam o situație financiară foarte prostă, nu aveam mai nimic, frigider, mașină de spălat, nu avea nimic. Și ai simțit nevoia să-i ajuți. 2-3 copii și am arătat când am donat, am arătat transferul. În comentarii, da, micule, bă, ești tare, felicitări, eu probabil nu făceam asta în tău pentru că tu ai nevoie de bani pentru că neta, bla, bla. Și logic că a venit cineva în comentarii și pe Instagram care mi-a dat, micule, dar puteai să faci asta în privat, să nu ne arăci nouă, păi ce vrei să ne arăci nouă, să punem pătul la tine, să donăm și mai mult, adică tu dacă ai donat acum vrei dona și înapoi. Da, vezi, unii oameni nu știu, nu pot să înțeleagă eu anumite vreau chestii. cumva să... Am pus asta pe internet să vedeți și voi să fac și pe Vera Lându voastră să donați, să ajutați oameni. E ca o motivație, ca un îndemn. Am ajutat și oameni, am donat și la construirea unui spital, n-am donat mult, dar măcar am donat. Dar suntem într-o societate și trebuie să ne ajutăm unul pe altul. Absolut. Și eu sunt de acord cu asta. Hai să vorbim puțin și despre mașină. Despre mașină, da. Ce mașină este? Este un Audi A3 în 2005, e clasic 1.6 FSI, benzină, da? Că eu nu sunt cu motorina, nu prea mă împac cu motoarele pe motorină. 115 cai, nu e modificată, ca să nu avem probleme la ITP și așa mai departe. N-ai nicio modificare? N-am modificări pe ea, este făcută strict vizual, doar pe partea vizuală. Da. Aveam un plan să o modific, dar mi-am dat seama că îmi doresc alt model, un Audi A5. Și atunci am zis, stai puțin, că trebuie să mă opresc cu proiectul ăsta
și să-mi păstrez ideile și ceea ce îmi doresc pentru următoarea mașină. Acolo, da, acolo vor fi niște modificări importante. Audi, uite, Audi A5 nou sau vechi? Mă rog, vechi. Nu știu exact, depinde ce găsesc în stânga, nu? Da. Depinde ce găsesc, să vedem ce găsim atunci pe piață la momentul respectiv când o să caut. Încă nu m-am decis, dar A5, clar. Eu eram la modul, bă, mașina nouă e mașină nouă. Da. Dar în momentul în care ai scos-o pe poartă, Deja s-a dus o s-a- parte din s-a valoarea dus ei. 10.000 de euro, i-a scăzut din instant. Exact. Nu sunt, adică îmi plac mașinile noi, dar sunt de părere că nu se mai fabrică la o calitate cum se făceau înainte. Nu? Ești de acord cu asta? Bă, da, pot să zic că da, adică dacă bătai mașinile din 2000, dacă te dădeai un țucan, cum zic eu așa, Da, cu da, pumnul, da, da. bă, te dă la pumn. Era altă calitate. Acum dacă dai un pumn în Să-mi dai carroserie și întoi imediat. Da. Uite, de exemplu, la modelul ăsta, interiorul și absolut orice piesă din ea, care a fost originală, a fost foarte calitativă. Foarte calitativă. Deci mașina asta, de când o am de 2 ani de zile, da? Nu prea mi s-a stricat, nu știu cum să zic. Nu s-a stricat deloc? Nu. N-am avut niciodată probleme cu motorul sau cu comenzile din interior sau cu partea electrică, absolut nimic. Bine, dar ai avut grijă și de ea. Îmi place să am grijă de ele, da. Da. Sunt genul de persoană care ține la obiectele lui și chiar și la mașină și le întrețin. Bag și bani în ea, adică la cum se întâmplă ceva, de exemplu să strică ceva, imediat schimb. Uite, de exemplu, acum am martorul de la check engine aprins, mi s-a stricat un senzor de oxigen, nu mai transmite semnal bine. Și va trebui să-l schimb și pe ăla. Deci le schimb imediat, nu stau cu problema mult timp, știi, să persiste. Când dau la o problemă, apare și altă problemă. Păi nu la fopa aia că mai repede, că dacă nu Exact, riști exact. să ducă șartele, șartele. Nu le las prea mult timp să-și facă de cap aici. Da, mie îmi place să am grijă de mașini, fie că e veche, fie că e nouă, mie îmi place să am grijă de ea, să o întrețin. Pe cartea mașinii când scrie că are 0-100? Nu știu exact, cred că undeva la 10 secunde, 12 secunde. Nu e puternic, adică nu e un motor wow, știi? Dar este destul de fiabil. Da. E tank, pot să zic că mașina asta e tank. În comparație cu alte mașini, că am condus foarte multe mașini. Dar nu știu, și în general în marca Audi mă simt eu mai confortabil. Simt că e o altă calitate înăuntru. De exemplu, am condus un Q3 2023. Ok. Și am condus și un GLB, un Mercedes GLB, tot din 2023. Da. Și am făcut așa o comparație, știi? Și nu știu, mi s-a părut că în Audi am stat mult mai confortabil. Calitatea, se simțea altfel interior. Nu știu, sunt făcute diferit. De exemplu, mulți zic că Mercedes e peste Audi sau... Nu neapărat, depinde. Băi, dacă sunt puțin să ne gândim logic, Mercedes este singura mașină care, după părerea mea, este cea mai bună mașină când vorbim de confort. Și de design. Și de design interior. Da, aici depinde de fiecare, de părerea fiecăruia. Am un prieten care are, de exemplu, are un BMW, un Seria 5 și un Mercedes, nu mai știu exact modelul, dar tot cam în același an de fabricație, știi? Și a zis că nu se compară, preferă BMW-ul lui de 1000 de ori, se simte mai ok în el. Bine. Da, nu știu. Aici ține de fiecare, Da, aici gusturile ține nu se de discută, fiecare. știi cum Da, e. da. Dacă mie îmi place o marcă sau un model anume, nu înseamnă că neapărat că ăla trebuie să fie... Dar, de exemplu, pe sistemele acum actuale de pe Tesla, n-ai putea să o conduci? Poate trusurile astea poate să meargă singure, dar trebuie cumva și Să ai anumite... străzile Da. să fie trasate Marcate corect. corect. Am înțeles, așa este, da. Și cum se bagă ăștia în București, ferească. E complicat, e complicat. Păi, să mă întrebă cineva, micule, dar știu că ți-ai spus în București tu și nu te-ai mutat din București și am zis, da, nu m-aș muta în București. Singurul loc unde m-aș muta, nu știu, am eu o fixație a mea și acolo vreau să ajung măcar o dată în viața asta. Singurul loc unde m-aș muta, definitiv,
dar cred că și acolo mi-a fi greu, ar fi America în New York. New York, deci... Bine. Ești conștient că e cu tot alt stil de viață, e total diferit. Deci ar fi o schimbare extremă, ca să zic așa. Știu, dar am zis, bă, îmi iau apartamentul ăsta și mă interesează cum să-mi fac viza, cum să fac toate astea, să mă duc să vizitez New York-ul. Da, da. Vezi, asta e chestia, să faci ce-ți place. Dacă simți că asta te face fericit să vezi America, muncești în direcția asta și faci tot posibilul să-ți obții viza. Ai zis că Dorian și-a obținut-o imediat. Adică imediat. Da. A obținut-o, fără probleme. Și nici tu cred că n-ai avea probleme să o obții. Așa m-a zis la mine, pe mambă, fă-mi ea, cu cât îi dai pe vacanța aia, putea să ne luăm o mașină nouă. Și am zis, bă, mambă, lasă-o dracu de mașina ca e, că tu, bine, nu lasă-o dracu, că aia să iei pe ăsta mea numărul 1. Da, normal. Modul, bă, mambă, lasă mașina. Hai să ne bucurăm de chestii. Hai să ne bucurăm de viață, cumva, să vedem, pentru că nu știm cât vom mai fi pe pământul ăsta. Trebuie să vizitezi multe locuri. Da. Măcar dacă pleci aici, măcar să știi, bă, am văzut, măcar am văzut și eu New York, am văzut și eu America. Am văzut și eu lumea, da. Sunt foarte mulți oameni care își zic, bă, să încep până acolo, bă, că nu știu niciodată când ai nevoie de ei. Bă, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu tine. Da, asta nu e neapărat un lucru rău, că e bine să ai o sumă acolo pusă deoparte pentru orice. Nu zic să ai cărtă pentru bam, nu erai cu de bani, hai că trăim, mă, nu știu, îmi iau o pâine și trăiesc. Da, nu, da. să ai bani să trăiești, da, dar dacă ai mai mult, o siguranță, știi? bă, du-te și plimbă-te, bă, plimbă-te. Până acum am fost decât în Viena, în Spania. În Spania ai fost? În Spania, în ce? Barra. Aha. În Barra și în Bulgaria. Dacă vreodată o să ai ocazia, eu te sfătuiesc să ajungi și la Barcelona. În Barcelona? Deci mi s-a părut unul dintre cele mai frumoase orașe. Da? Da. Ok. Să-l bifezi acolo la listă. Nu, că acum pe 20 pardon. Pe 20 martie acum am plecat în Albania, în Tirana. Foarte tare. Dar era la modul, până ori să-mi iau camerele. Că acolo știi că sunt ea vezi tu, mafii cu da, nu e neapărat vorba de asta, dar te împarți în două. Dacă ți iei camerele, o să trească să stai să filmezi și nu o să te mai bucuri de experiență. Dacă nu le iei, o să stai doar să te bucuri de vacanță, practic. Deci trebuie să alegi între două... Da, măcar un vlog, că nu-ți imagina că iau 3 camere, că iau de pic, că iau de-alea. Iau o cameră de mână și... Da, că oricum, dacă filmezi o să ai ca amintire, te uiți tot timpul. Ia uite, am fost aici. Da. M-am venit în București. Da, eu mă aștept la asta, eu sunt deja obișnuit cu situații de genul ăsta unde îmi taie calea fără uite, fără să mă răzoare. Nici măcar, deci cred că nici nu s-a uitat în oglindă, ce ai zis, mă bag la noroc. Bă, și știi care e câștătare? N-are nici BMW. Da. Acum nu mai ai spusă, bă, BMW nu mai merge să mă răzoare. A fost cu Logan. Da, uite, vezi, n-aș putea să stau aici. Adică trebuie să fii aici, trebuie să fii activ. Dacă nu ești activ în toate direcțiile, să fii atent, poți să te bușești foarte mult. Bă, în orașul ăsta, știi, pentru cine e greu? Pentru cei care abia și-au luat permisul. Eu asta, de multe ori m-am întrebat chestia asta. Cei care fac școala de șoferi aici, cum se descurcă în traficul ăsta? Nu știu, frate. Începător fiind, e destul de greu să fii atent în tot felul de direcții, nu? Adică tu abia știi să ții pedalele și schimbătorul, adică să mai fii și atent. Să rău la bătoară. Bă, cum da cu trei pedale și 8 picioare? Da. Nu știu, mi se pare greu, ca începător aici e greu spre imposibil. Da. Bă, aici cam ăsta a fost vlogul, eu sper că v-a plăcut. A fost un vlog mai lung, dar măcar am văzut. Ne-am lungit puțin cu vorba, că a fost un vibe bun și automat că... Da. Nici nu știu când a trecut 40 de minute sau ceva. A fost un vlog chiar super tare și mersi frumos că... Mulțumesc și eu că ai acceptat și poate pe viitor ne mai vedem și mai facem și alte tipuri de vloguri. Doamne ajută să ne vedem cu audiații și eu. Da, e acolo, e pe listă. Vă pupăm și sper să ne revedem cu bine, la fel ca acum. Să aveți o zi frumoasă. Ciao. Ciao.